Este imposibil să construim Marea Piramidă. Chiar și cu tehnologia pe care o avem astăzi, ne-ar fi foarte greu. Dar Marea Piramidă are niște coincidențe super ciudate care nu pot fi ignorate. În primul rând, este aliniată aproape exact cu Polul Nord. Cum au făcut egiptenii antici asta fără busole sau sateliți? În al doilea rând, felul în care piramida este construită se potrivește cu modul în care se mișcă stelele pe cer. Este ca și cum ar fi avut o hartă secretă a stelelor pe care nimeni altcineva nu o cunoștea. Și dimensiunea piramidei are niște numere speciale care se potrivesc cu dimensiunile Pământului. Este ca și cum ar fi știut totul despre planeta noastră cu mult înaintea oricui altcuiva. Ce-ar fi dacă a fost un dezastru uriaș de mult care a distrus totul, inclusiv o civilizație mult mai avansată